parcă niciodată n-ai să ajungi la sfârșit. Te-ai întrebat vreodată încotro tu mergi? Azi Domnul îți dă o șansă, locul să ți-l alingi. Șește pe calea vieții cu suflet năuit, parcă niciodată n-ai să ajungi la sfârșit. Te-ai întrebat vreodată încotro tu mergi? Azi Domnul îți dă o șansă, locul să ți-l alingi. Doar Iisus, doar Iisus, doar Iisus ne-a salvat. Pentru noi, pentru noi, pentru noi viața și-a dat. N-am putea, n-am putea, n-am putea să-i mulțumim. Doar inima, inima lui Iisus să-i dăruim. Doar Iisus, doar Iisus, doar Iisus ne-a salvat. Pentru noi, pentru noi, pentru noi viața și-a dat. N-am putea, n-am putea, n-am putea să-i mulțumim. Doar inima, inima, inima să-i dăruim. Dacă astăzi încă mai ești aici și viu, e semn că pentru tine nu e totuși prea târziu. Căci mâine, mâine poate să vină iar nou apus. Și mare lucru este să vii astăzi la Iisus. Dacă astăzi încă mai ești aici și viu, e semn că pentru tine nu e totuși prea târziu. Căci mâine, mâine poate să vină iar nou apus. Și mare lucru este să vii astăzi la Iisus. Doar Iisus, doar Iisus, doar Iisus ne-a salvat. Pentru noi, pentru noi, pentru noi viața și-a dat. N-am putea, n-am putea, n-am putea să-i mulțumim. Doar inima, inima lui Iisus să-i dăruim. Doar Iisus, doar Iisus, doar Iisus ne-a salvat. Pentru noi, pentru noi, pentru noi viața și-a dat. N-am putea, n-am putea, n-am putea să-i mulțumim. Doar inima, inima lui Iisus să-i dăruim. Doar Iisus, doar Iisus, doar Iisus ne-a salvat. Pentru noi, pentru noi, pentru noi viața și-a dat.